desfășurat după tine? Hai, băiatul, hai. Hai, stai, hai. Da, să fie cumva, pun la loc, uite, dragă, știi locul la loc. Hai. Nu știu că și acasă, dacă e ceva, încearcă cu aia spune. Eu fac gimnastică, balerină. Mai ești culmea, măi, copil. La anul Dumnezeu știi dacă te mai văd. Deci e un plegat. Treci cumva. Ia văd să nu pleacă nicăieri, ține minte. Ai să te urbagi în timp școlagi. Mai are? Să mai rămân. Deci bronzată, Și să știi doar. Dar știi unde faci? Hai, bă. Ia gălbe. Hai, hai, hai. Prima acolo. Și ultima. Mai avem? Stai așa. Mai avem o culiță. Acum, din tot. Gata, nu mai Unde avem. ați fost la mare? Alex, stai. În care am fost? Și cu cine? Cu autocarul sau?